Bună și bine ai venit pe canalul meu! Azi vom face o bufniță. Începe cu cercul magic. Și vom face 6 piciorușe scurte. Știți trucul acela în care să faceți dintr-un fir subțire gros, nu? Puneți firul în 3. Dacă nu aveți așa, mai trageți și dați, se face în 3. Și acum facem câte 2 piciorușe scurte în fiecare ochi. La sfârșitul rândului trebuie să avem 12 piciorușe, 12 ochiuri. Acum facem 1, o creștere și continuăm așa. 1 și după aia o creștere de 2 piciorușe în același ochi. 1 și o creștere. Nu? Și o creștere. Nu? Și o creștere. Nu?
La sfârșitul rândului trebuie să avem 18. Îi fac să am 3 rânduri și acum nu voi mai crește. Voi menține cele 18. Și 1, 2, 4, 4, 5, 6, 7, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Am făcut 6 rânduri. Mă pregătesc să tai firul și să coasem. Bun. Și cum pun coasa. Acum să facem ochișorii, aripioarele. Și acum voi face aripioara. Șase piciorușe scurte. Tragem.
Și în loc să facem rotundul, vom face un semicerc. În loc de lanț, întorc rândul, mai fac un picioruș scurt, încă unul, să fie două, se pune ochiul de lanț. Și mai facem unul. Cercul magic. 6 piciorușe scurtă. Loc de lanț, întoarcem, două piciorușe scurte, câte două piciorușe în fiecare ochi. Pentru verificare trebuie să avem la sfârșit 12.